Veniturile din activități agricole cuprind veniturile obținute individual sau într-o formă de asociere, fără personalitate juridică, din cultivarea produselor agricole vegetale, exploatarea plantațiilor viticole, pomicole, arbuștilor fructiferi și altele asemenea, creșterea și exploatarea animalelor, inclusiv din valorificarea produselor de origine animală în stare naturală. Declararea veniturilor din activități agricole impuse pe bază de norme de venit se face prin completarea și depunerea la organul fiscal competent a declarației 221, declarație privind veniturile din activități agricole impuse pe bază de norme de venit. Reamintim contribuabililor că termenul de declarare a venitului din activități agricole a fost până la 25 mai anul acesta și a fost prelungit până la 25 iunie. Contribuabilii care nu au depus formularul 221 sunt invitați la serviciile fiscale orășenești, unde sunt arondați să-și îndeplinească obligațiile declarative ce le revin.